părinților care au trimis pozele copiilor lor la redacția ziarului nostru. Vă felicit pentru inițiativa dumneavoastră. Trebuie să facem de așa natură ca și copiii să apară în presa locală și sunt cei mai frumoși copii, dintre cei mai frumoși copii din Curtea de Argeș. Cred că v-a fost foarte greu să alegeți, pentru că toți sunt la fel de frumoși, la fel de gingași și la fel de iubiți. Deci cea mai frumoasă fetiță din Curtea de Argeș, Ioana Alexandra Ștefan. Ioana sau Alexandra? Ioana sau Alexandra? Alexandra. Ești frumoasă, Alexandra. Ne spui ceva? Am obrazul ca bujorul, rumentoce, fetiță, mult îmi place să mă pieptăn, cu fundița și codiță. Sunt o floare din grădina, minunată casei mele, cum nu-i alta mai frumoasă, nu mai străluciți de stele. Sunt fetiță hărnicuță, mititică și drăguță, am obrazul ca la leaua, ochișori ca violeaua. Sunt o floare din grădină, minunata casei mele, cum nu-i alta mai frumoasă, nu mai străluciți de stele. Bravo, Alexandra! Felicitări! Uite, că avem pentru tine să vină mica să te ajute. Pe locul al doilea, Aura Ștefania Ilie. O așteptăm aici. Uite ce fetiță frumoasă, ce... Mulțumesc, mulțumesc. Cum te cheamă pe tine? Vino încoace să facem și o poză frumoasă. Uite cadoul tău, Ștefania. Uite, uite-te acolo. Ia uite ce ursuleț frumos ai primit. Ne spui o poezie ceva sau la an? La an, da? La an. Ești o fetiță foarte frumoasă. Mulțumim de participare. Pe locul al treilea, Nicol Cristiana Dina. Eu, uite, e altă fetiță frumoasă. Măi, fetiță mică, pe tine nu te întreb nimic. Le întreb pe tati dacă ești o fetiță cu mine. Foarte bine. Foarte bine, foarte bine. Îmi dai drumul? Vrei să rămâi aici cu mine? Uite și... Mulțumesc. Mulțumesc. Uite și cadoul. Uite și cadoul. Și o diplomă. Fiecare participant primește o diplomă pe care este poza copilului. Da? Așa, ca o amintire peste timp. Mulțumim de participare, vă așteptăm și la ediția de anul viitor. Pe locul următor avem un bărbat adevărat, îl așteptăm aici lângă noi, Rareș Andrei Avramescu. Rareș Andrei Avramescu este? A ajuns aici? Ia uite, ce faci, măi, Rareș? Ce ți-e rușine? Ne spui o poezie? Nu ne spui nicio poezie? Hai că, uite, ești primul bărbat dintre fete. Bine, la ediția de la anul următor, da? Da? Avem și pentru tine un cadou. Nu, zmeu avem pentru Rareș. O diplomă. Ia să vedem. Așa, o diplomă. Ia uite ce diplomă frumoasă. Îți place diploma? Acolo trebuie să... Da. Așa. Da, domnul primar ne-a dat și niște șepci. Locul următor se află Patrick Giurea. Plecat din localitate, ni s-a spus. O să găsim pe cineva să-i trimitem cadoul. Mai departe, Alexandra Georgiana Radu, de asemenea plecată din localitate. Răzvan Mihai Prelipcean. Îl așteptăm aici lângă noi. A venit Răzvan. Bine ai venit. Ne spui o poezie mică, scurtă? Nu? Ești supărat? Te-ai rușinat? Nu-i nimic. La anul, până la anul veți și ne spui o poezie, da? Copii,
Lăsați-mă un pic să-i dăm cadou lui Răzvan. Poftim, să nu faceți mari. Și un balon. Ia uite, și tricou și șapcă. Foarte multe cadouri. Vă așteptăm și la ediția de la anul viitor. Gabriel Antonio Roberto Popescu. Gabriel Antonio Roberto Popescu. Ce ai pățit? De ce plângi? Plângi? Nu plânge, emoționat, da? Avem și pentru el un cadou. Ia-l, uite, să te joci cu el, da? Bine, mulțumim de participare, vă așteptăm la ediția de la anul următor. Alex Crețu, Alexandru, mare, tu trebuie să ne spui... Nu ne spui nimic? Ești supărat pe noi? Îți place aici? Bine, dacă îți place aici, atunci gata, am rezolvat problema. Bine, mulțumim și noi. Ionel Bârleanu. Este un băiețel frumos. Aici. Ce mai faci tu, bine? Ce faci tu aici? Cu cine ai venit? Spate. Cu mami, și de ce ai venit? Foarte bine, foarte bine. Avem un cadou și pentru tine. Asta e pentru tine, da? Toate astea sunt pentru tine. Și balonașul. Așa, poți să le duci pe toate? Bine.